Lasă, bibicule. Mă tur eu și tu mi-arăți unde mai vezi. Vezi că mai e și acolo un pic. Unde mai e? Spate acolo. Da. Seara bună, băieții? Seara bună. Hai, dă și pe Alinierea. Păi, Alinierea. Pe ce am făcut? Asta așa. Ați făcut multe. E de rău. Am zis? A apărut flacăra. da, știu, e. Exact. Cine e pe prima pagină? Frize. Noi. Ria București. Ia uite. Eram acolo. Am prins aici în spate nostru, în evidență. Nu zic că e bine. Hai, drept. Și șuvița aia cu un pic. Da, pică. Dați pagină. Frizeria București. Ia uite. Situată pe busolul numărul 8. Noi. De nu e vorba. Da? Nu. Condusă de Jupă, nu? 1. Și-a deschis porțile în urmă cu numai 4 luni. Această frizerie a rupt gura târgului. Zici că e o cântare la ori. La numai 4 luni de când a fost deschisă, 4, atât. Frizeria București a surclasat toate celelalte frizerii de pe calea Europei. Ascultă-mă! Calea Victoriei și calea Moșilor. Urmează și plebe. Să vezi ce e pe șoseaua Olteniței. Nu știu dacă pe Pleveni, dar... Deja se aude în târg că nu mai are loc pentru alți clienți. Telefonul sună într-una, iar Bibicu, care răspunde la telefon, îi reprogramează pentru următoarea locație. Să o țineți tot așa, băieți, și... Nu, aici e, nu. E final. Citiți tot acum, nu, spuneți. Finalul e greu. Știu că e. Și în Dorobanți, când veți deschide... Aici e ce de Bibicu, nu așa că e... Cum? În Dorobanți, când veți deschide, tot Bibicu să se ocupe. Da. În Dorobanți să fie... Din acolo e un pic. La fel ca în toate Asta e, locațiile. să fie Să la... păstrați aceeași calitate. Nu, e un pic... Dar oricum, lumea înțelege. E... Cum vi se pare articolul? Sincer, la sfârșit acolo, nu știu, Ce? n-am prea Păi ca să, Cu cine ai să prins? se păstreze calitatea. O să stăm... Ia. Ce plac, Foarte mult. ce... Nu știu să... Una? Sigur că da. Nu. Una. Hai. Iar tu? Știi cum e vorba aia, când ai una, mai niciuna, când ai 3? Abia e una! Uite, asta e una ta. Una singură! Nu, stai. Când ai una, n-ai niciuna. Când ai 3, abia ai una! Asta e! Aveți vandal pe gaz Asta ca să este. mereu știu ca fac biscuit. Da, eu de Să se exemplu, umflacă. vreau una asta și una asta. Da, vreau același lucru. Și iau eu una aia. Una, fac 2. Da. Nu mai. Stai. Din astea, nu? Dă-i așa, dați-le una. Ei, una asta, renunț eu la ea. De ce să? Și să-mi rămână mie aia, n-ai niciuna. Asta e ecuația, când ai una, n-ai niciuna. Da, unde? Nimic. Când ai 3, abia ai una. Și Asta doar e. una asta nu înțelegi. Asta e. Deci eu am Ai 3. 3! Ai 3, dar nu Da, Și aici nu mai are. Da, aici? e tot una. Ai una. Da. Ai una, dar ai 3. Ia stai tu puțin așa, nu înțelegi. Ia, arată lumea ta. Eu am 3 de fapt aici, nu? Nu. Ce nu? Da. Spatele pe alea. Ce? Alea care, alea. Ce că astea? Ce fă? Astea. Ia, vină cu alea. Da? Deci, practic, eu am 3 aici. Și aici e una, nu? Asta. De fapt, eu... Nu? E una. Nu, e una. Când ai una, nu-i nici una. Trebuie una. Ia tu una asta. Așa, ok. De fapt, sunt 3 aici și rămân eu cu una. Deci eu am 3. Bun. Mamă, am 3. Am păcălit.